Bine v-am găsit la o nouă ediție a Business Reinvent, locul unde încercăm să aducem oameni și business-uri de succes care vor împărtăși din experiența lor pentru toată lumea. Astăzi o avem invitată pe Tatiana Shen de la BaseLinker. Bine te-am găsit, Tatiana! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Îmi face plăcere să vin aici, să discutăm despre business-urile din România și din internațional, din afară. Da, spune-mi cum ai ajuns tu să lucrezi într-o companie de tehnologie care ajută companiile de e-commerce? Știi cum, pandemia ne-a reinventat pe toți. Eu am un background de consultanță și de setup-uri internaționale. În pandemie mi-am făcut un magazin online. Cum eu căutam o soluție de genul BaseLinker, dar nu găseam pe vremea aceea care să mă ajute să fac procesele să le îmbunătățesc, să nu mai stau atât de mult în fața calculatorului și să dau cu copy-paste ca să fac facturi, AVB-uri și... Spune-mi cine este BaseLinker și cum a ajuns să intre pe piața din România? Ce face și cum ajută magazinele de e-commerce din România? BaseLinker este de 16 ani în piața din Polonia prezent. Este o platformă SaaS pentru magazinele online, dedicată magazinelor online și business-urilor online. Este o platformă care îți ușurează munca, viața de zi cu zi. Te ajută să vinzi pe mai multe canale de vânzare, pentru că ai acces din platformă la peste 69 de marketplace-uri. Îți aduce într-un singur loc magazinul tău online, soluțiile de curierat, marketplace-uri, mai nou avem și Slack, Gmail, deci toată afacerea într-un singur loc. Deci este un tool care te ajută și simplifică viața unui mic magazin sau mai mare magazin de e-commerce în relația în special cu canalele de vânzare, marketplace-uri și așa mai departe. Da. Deci e o soluție care le uniformizează. Spune-mi, pe piața din Polonia, pentru că business-ul BaseLinker a început, s-a dezvoltat pe piața din Polonia, cât de mare este business-ul în Polonia? Noi avem 50% din piață. Avem acum, la momentul actual, suntem peste 18.000 de magazine online care folosesc soluția noastră. Suntem destul de mari. Deci se poate spune că BaseLinker este liderul de piață pe soluțiile de automatizare din Polonia. A intrat și pe piața din România anul trecut, nu? Anul trecut ați intrat pe piață. În decembrie am intrat în România. Cum a mers business-ul de la intrarea pe piața din România până acum? Și cum se vede zona asta de soluții de automatizare în România, din perspectiva BaseLinker? Din perspectiva noastră, e o nevoie foarte mare de automatizare în piața de e-commerce din România, pentru că piața începe să se ajungă la maturitate, începe să te maturizeze. Deja cumva a devenit mai stabilă, nu mai este creșterea aceea foarte mare de la an la an. Și atunci sellerii sau magazinele online trebuie să înceapă să se gândească la experiența, nu doar cum să vândă un produs, ci cum să vândă o experiență și cum să se diferențieze de ceilalți, să fie concurența mai ușoară, ca să zic așa. Piața este, eu zic, pregătită pentru astfel de soluție. Nu este ușor pentru noi să explicăm și să facem să înțeleagă de ce este necesară automatizarea și de ce este necesar să vinzi pe mai multe canale de vânzare, să nu te focusezi doar pe magazinul online și doar pe marketplace-urile din România, de ce să ieși în afară, de ce să-ți crești vânzările.
să facem să înțeleagă că România este o piață mică, comparativ cu celelalte țări din Europa, aceeași Polonia, este... Deci, și voi încercați să cumva convingeți magazinele de e-commerce din România să facă pasul, să iasă din România, să se ducă către piețele internaționale, unde găsesc o piață mult mai mare și sunt mult mai multe oportunități. În felul ăsta își diversifică și riscul, dar au și un potențial mai mare de creștere. De curând, Postis, împreună cu Basedinker, au făcut un parteneriat strategic pentru a-i ajuta pe sellerii și magazinele de e-commerce din România să meargă cu zona de automatizare și experiența clientului mult mai departe. Cum ți se pare ție că genul ăsta de parteneriate îi ajută pe ei să funcționeze mai bine într-o piață din ce în ce mai matură și unde concurența și, să zicem, așteptările clienților finali sunt din ce în ce mai mari? Eu cred că pentru antreprenorul român care are un magazin online și vinde local în România, cea mai mare frică este frica de necunoscut. Că până la urmă o piață externă sau mai multe piețe externe sunt necunoscute. E frica de cum să mă listez pe un marketplace sau să mă duc cu magazinul meu online acolo. Aici acoperim noi, pentru că listarea pe marketplace prin Baselinker devine din ce în ce mai ușoară. Este foarte simplu după ce ți-ai adus produsele în platformă să te listezi pe mai multe marketplace-uri. Să nu mai fie nevoie să vorbești mai multe limbi străine, pentru că platforma noastră este în limba română și atunci ți-e mai ușor să operezi de acolo. Și al doilea, cea mai mare frică este logistica. Și aici veniți voi cu soluția. Eu mi-am dorit de foarte mult timp acest parteneriat, pentru că, da, împreună, prin acest parteneriat, o să reducem din acea frică de necunoscut. Încurajăm să iasă în afară și ajutăm cu soluțiile noastre să fie mai puțin scary, ca să zic așa, această ieșire din România și atingerea. Întotdeauna un pas nou, orice lucru nou la început este însoțit de o frică, dar știi cum e, până faci primul pas. Noi suntem aici pentru primul pas, să-i ajutăm să iasă în afară, după care o să ținem de mânuță și ajutăm în tot parcursul pe care îl vor avea acolo. Da, e o experiență nouă pentru magazinele românești să iasă pe piețe internaționale. Într-adevăr, până de curând se concentrau foarte mult pe piața locală. Cu asta era obișnuit. Așa cum spuneai și tu, trecerea de la comerțul local, național, la un comerț transfrontalier pe mai multe geografii presupune și anumite riscuri și provocări, printre care tu ai amintit două dintre ele. Însă este un pas necesar pe care trebuie să-l facă orice e-commerce și să gândească că este o direcție în care trebuie să meargă. Tu spuneai că, în fine, motivul principal pentru care ai intrat în zona de e-commerce este dată de ultimii 2 ani generați de pandemie. Probabil ca tine. Sunt mulți. Sunt mulți, da. Cu siguranță. Acum că pandemia, să zicem, sau măcar efectele inițiale s-au diminuat, piața s-a așezat. Din păcate, nu e un context macroeconomic foarte favorabil. Inflație destul de mare, să zicem, avem și o situație geopolitică destul de complicată, foarte aproape de noi. Din toate punctele astea de vedere, este din ce în ce mai provocator pentru economie în general și pentru magazinele online ca să facă față concurenței. Cum vezi tu anul 2022 din perspectiva, să zicem, zonei de e-commerce, atât local în România, cât și, să zicem, în regiune?
Eu cred că, într-adevăr, concurența o să fie grea pentru antreprenorii din România, dar în același timp o să îi motiveze să se reinventeze sau să găsească soluții de a deveni mai buni. Maturizarea unei piețe înseamnă să ajungem să avem experiențe mai bune și să avem antreprenori mai pregătiți pentru crize economice, pentru concurență mai acerbă, pentru curajul de a încerca lucruri noi, de a ieși în afară, de a face, de a se dezvolta și a crește. Cum văd eu, 2023 a fost o perioadă destul de instabilă pentru noi, tot ce s-a întâmplat în ultimii 3 ani. Nu pot să... Dar cred că la ce ne-a ajutat e să fim cumva pregătiți pentru orice. Ok, este într-adevăr o perioadă foarte grea pentru noi, dar ce avem nevoie să facem ca business să meargă înainte? Găsim soluții noi, căutăm post-its, căutăm Baselinker, ne automatizăm procesele, încercăm să fim mai buni, să livrăm produsele la timp, să ne diferențiem de ceilalți, să dăm o experiență consumatorului final și nu doar un produs care o să ajungă către el. Eu cred că 2023 o să fie un an bun pentru noi. Cum a fost 2022? Pentru că este primul an al vostru în România. Ați venit în 2021 pe final de an. Să zicem că 2022 este primul an pe care o să-l experimentați pe piața din România. Cum stați vis-a-vis de planurile pe care vi le-ați făcut voi la început de an? Sunteți acolo unde vă doriți? Sunteți poate mai bine? Se putea și mai bine? Sau, în fine? Vreau să zic că n-a fost un an ușor. Dificil, evident. Orice a început, cum ziceam, este ca și cum vrei, ca și atunci când vrei să ieși în afară. E greu. E greu. Pentru orice business, pentru orice afacere este greu să ieși, indiferent de ce faci. Dar a fost un an frumos. Am crescut, ne-am așezat cumva în piață, ne-am făcut cunoscuți, am adus soluția. Suntem aproape de așteptările pe care ne le-am pus și nu erau mici. Deci eu zic că suntem bine. Suntem aproape de clienții noștri, suntem în continuă dezvoltare, avem integrări, mult mai multe integrări decât ne-am planificat. Este foarte bine. Da, deci cumva sunt foarte mândră de asta pentru că chiar dacă am deschis pentru că anul trecut am deschis 3 țări. După cum îți povesteam mai devreme, avem și Cehia și Brazilia și mai avem și alte țări în plan. Noi suntem pe creștere. Chiar și așa, în România am reușit să integrăm foarte mulți parteneri, foarte multe platforme, marketplace-uri și da, suntem bine. E destul de interesant pentru că Baselinker a fost fondată în Polonia, da. Multă vreme a funcționat doar în Polonia și dintr-o dată se extinde destul de rapid pe mai multe geografii. Prima țară din afara Poloniei a fost România. Da. După aia Cehia și acum Brazilia, este Brazilia. În iulie a fost, da. Dacă te uiți un pic pe hartă, o să vezi că, în fine, nu găsești neapărat un anumit pattern. Cumva poți să explici de unde, zicem, măcar dorința asta Baselinker de a intra pe piața din America de Sud, în Brazilia? Brazilia este o piață foarte mare și este cu un potențial enorm. Ei au tendința asta de a de a crește, de a inventa. Zona asta antreprenorială e foarte dezvoltată la ei.
peste 2 milioane 200 de magazine online, cred că sunt mai multe, sunt mult mai multe. Și Brazilia o să fie prima noastră, cumva ne apropiem peste ocean, primul nostru footprint, ca să zic așa, de unde să începem creșterea și dezvoltarea în acea zonă. E o piață bună în e-commerce. E o piață în creștere. Da, este o piață în creștere și creștere, da, să știu că, da, exact. Da. Interesant. Inițial am crezut că se pot reutiliza, să zicem, integrările cu marile platforme de tip marketplace, de genul Amazon, Shopify și așa mai departe. Dar înțeleg că în Brazilia sunt alți jucători importanți. Da, culmea că și eu credeam că Amazonul este cel mai mare marketplace înainte să încep să colaborarea cu BaseLinker, dar nu, au marketplace-uri foarte, foarte mari. Amazonul nu este jucătorul lor cel mai important din piață. Este și el acolo prezent, dar au alte marketplace-uri foarte, foarte mari. Legat de marketplace-uri și unde își plasează, să zicem, magazinele, sellerii, comenzile, poți să ne spui cam care ar fi top 5 marketplace-uri pe care le utilizează clienții voștri din România? În România? Da, clienții din România. Care sunt marketplace-urile unde își plasează ei comenzile? Clienții voștri, evident. Dacă vorbim local sau vorbim și în afară. Internațional? Da, clienți din România care își plasează comenzile în marketplace. Bine, în România este clar EMAG. Da. Este cel mai utilizat, este Vivre. Dacă ieșim în curând o să avem și integrarea cu Elefant. Deja este în test și atunci o să vedem și... Interesul este foarte mare și pentru Elefant. Da. În afară, eu am văzut un interes foarte mare pentru Allegro. Allegro. Da. Interesant. Allegro, într-adevăr, este cel mai mare jucător din piață în Polonia, după care este și Empik. Și cred că cei care vor merge spre Allegro vor merge și către Empik. Amazon, Etsy, eBay, curiozitatea este foarte mare, nu toți și vând pe aceste marketplace-uri, dar am văzut că crește acest interes. Exact, am simțit așa că cred că noi le ușurăm cumva partea asta de listare și le dăm curaj să încerce și atunci apare întrebarea, dar cum ar fi să vând și pe Amazon, mai ales că de la noi din platformă poți să vinzi pe toate, deci Amazon US și cele din Europa, deci nu ești limitat la o singură geografie. Exact. Deci cumva astea ar fi cele mai mari și cele mai de interes, dar în același timp avem și partea de Cehia, Mall Căzău, care la fel este un marketplace mare. Avem Otto în Germania, la fel este un... Și cam astea sunt cele mai întrebate, dar nu neapărat cele... Utilizate. Nu neapărat că utilizate, nu sunt singurele care sunt întrebate. Lumea este și gestionează cumva partea de vânzări în funcție de necesitățile piețelor sau ce vând. De exemplu, avem și Kaufland.de. Să știi că și Kaufland.de este un interes destul de mare pentru sellerii din România. Bine, în Germania, Kaufland este marketplace. Unul dintre primele 3 marketplace-uri din Germania. Este destul de mare. Spune-ne ce planuri aveți voi pentru 2023. Deși, în fine, 2022 nu s-a terminat, bănesc că deja lucrați la planurile pentru 2023. Păi noi în continuare vrem să creștem. Să ajungem... Cât de mult vreți să creșteți? Foarte mult vrem să creștem. Ne dorim 50% din piața din România de selleri. Vorbesc acum, nu de selleri. În ce interval de timp vreți să ajungeți la cota de piață de 50%? Bine, noi ne planificăm în 3-5 ani, acum în funcție și de, bineînțeles, de contextul economic și ce se mai întâmplă în jurul nostru, pentru că, după cum vorbeam mai devreme, este un pic instabilă piața
și nu știm ce să... Dar optimistic, planurile sunt... Să creșteți mult pe piața mult, din România da. și să atingeți la o cota de 50% în 3-5 ani. Ceea ce, în fine, e perfect realizabil dacă ne uităm la cum ați început. Ați început destul de tare, sunteți aproape de clienții voștri, vreți să-i ajutați, îi sprijiniți să activeze și pe piața din România, dar și pe piețele internaționale. Da, noi, uite, ce facem noi diferit de Polonia. În Polonia avem parte de suport, într-adevăr, pentru utilizatori, dar nu avem partea asta de a le arăta platforma sau a sta cu ei să facă anumite integrări în platformă. Noi, în România, pe lângă faptul că a deveni client BaseLinker nu înseamnă doar a intra în platformă și a-ți face toate conexiunile de unul singur. Noi le arătăm clienților noștri cum să utilizeze platforma și stăm cu ei de la început până când se obișnuiesc cu cum să o folosească, să le arătăm cum să integreze, cum să conecteze conturile de marketplace-uri sau facturi, platformele de da, zona de facturare, zona de curierat și așa mai departe. Sunteți mult mai aproape de client în zona de onboarding. Nu îi lăsați să facă self-onboarding, sunteți foarte aproape și orientați către client să-l ajutați să-și facă integrarea și listarea în platforma voastră. Da, noi simțim nevoia să fim mai aproape de clienți aici în România, pentru că... Asta e o nevoie pe care o simțiți voi sau vedeți că este o nevoie? Nu, este o nevoie. Noi nu vrem să ne complicăm singur viața. Da, este o nevoie în piață să explicăm. Este o platformă cu foarte multe tool-uri, features. Îți oferă într-adevăr, din momentul în care ai setat-o, practic nu mai ți-a ușurat munca, îți salvează foarte mult timp în funcție de cât de mare este afacerea. Că pentru cei care se integrează, au până într-o 100 de comenzi, ok, nu-ți salvează atât de mult timp, dar îți dă posibilitatea să crești pentru că te ajută să te listezi pe alte marketplace-uri. Iar pentru cei mai mari care vor să crească și au o problemă cu nu găsesc timp suficient să crească pentru că tocmai aceste procese repetitive pe care trebuie să le facă în fiecare zi pentru a onora comenzile le mănâncă foarte mult timp, noi prin automatizări asta facem, îți luăm această povară de pe umeri să nu mai, ca să poți să te ocupi, să crești, să ieși, să vinzi în afară. Da. Deci, ce faceți voi este, spuneți în felul următor, noi te ajutăm să-ți eficientizezi un pic timpul și te lăsăm pe tine să te ocupi de ceea ce este core business tău, să vinzi. Da? Deci tu trebuie să vinzi, iar de zona asta de cât de ușor e vânzarea, pe câte canale și așa mai departe, ne ocupăm noi și simplificăm viața. Legat de, să zicem, zona asta de simplificare, automatizare, creștere, e adevărat că în perioada asta e o situație destul de volatilă, situația schimbă de la o zi la alta și un tool ca BaseLinker te ajută să scalezi foarte repede sau să, în fine, descalezi dacă e cazul și te ajută la zona de experimentare. În primele, 6-9 luni de zile de când sunteți pe piață, ați văzut apetitul ăsta al clienților români de a experimenta, de a intra pe anumite piețe, să vadă cum merge, dacă crește business-ul să-l scaleze, dacă nu, să se repoziționeze, să ducă pe alte magazine, marketplace-uri și alte geografii? Curiozitatea există. Problema este curajul de a și face acei pași spre creștere, spre externalizare. Deci aici este problema. Dar există, într-adăvă, am văzut că comparativ cu începutul anului, să zicem acum, deja suntem în septembrie, într-adevăr au început să se orienteze spre a vinde în alte țări și a-și crește afacerea, a încerca lucruri noi și platforme noi.
Bun, să zicem că eu sunt un seller și aș vrea să mă listez în BaseLinker, care mă ajută să-mi automatizez procesele. Poți să spui care este modelul vostru de business? Cât plătesc? Cum arată oferta pe care o primesc de la BaseLinker? Păi depinde. E complicată? E simplu de înțeles? Noi avem 4 tipuri de abonament. În primul rând, ce vreau să menționez este faptul că, indiferent de abonament, toți au acces la aceeași platformă. Nu este, abonamentul este în funcție de numărul de comenzi pe lună sau numărul de produse aduse în platformă sau numărul de oferte listate pe marketplace-uri. Okay. Cel mai mic, noi avem abonamentul de 9 euro, care e între 0 și 100 de comenzi lunari. O să vorbesc acum în comenzi, pentru că asta cumva e mai relevant. 29 de euro, care este între 100-500, 59 de euro între 500 și 1000 de comenzi și între 1000 și 10.000 de comenzi deja este abonamentul de 100 de euro. Pentru deci e destul de simplu de înțeles. Aveți 4 pachete, ei primesc toate funcționalitățile disponibile în platformă, oriunde în ai acces Europa la absolut sau în lume. Integrările, indiferent de ce... Mai aveți și alte, nu știu, costuri? Că spuneai de integrări, cum i ajutați voi pe zona de onboarding, sau este doar abonamentul lunar? Noi pe partea de onboarding nu percepem nicio taxă. Este interesul nostru să ajutăm sellerii să învețe platforma și să înceapă să o utilizeze și de aceea îi și ajutăm. Avem pe partea de stocuri, sincronizarea stocului, pentru că noi avem mai multe opțiuni, 8 ore, o oră și 5 minute, care e aproape lifetime, instant. Și avem pe partea de prețuri. La sincronizarea prețurilor avem 2 opțiuni. Și sunt costuri în plus față de abonament, dar în general sunt utilizate pe partea de sincronizare a stocurilor. Este necesar pentru clienții foarte, foarte mari, care depășesc acele 10.000 de comenzi lunar, sau în perioada foarte aglomerată, cum este Black Friday sau sărbătorile de iarnă sau campanii, cumva acolo văd necesitatea de a avea o sincronizare mai mare a stocurilor, mai rapidă a stocurilor decât normal se utilizează cam la 8 ore, este ok. Acum, în fine, să zicem că continuăm povestea asta cu sellerul Mircea Stan, care vrea să listeze la BaseLinker. Nu mi-ai zis câte comenzi ai până la urmă. O să spun și câte comenzi am. Ideea e cât de repede, pentru că lumea e curioasă, ok, mă costă 9 euro, dar pot să încep de mâine să lucrez cu BaseLinker? Ce trebuie să fac eu? Pot să încep de azi. Pot să încep și de azi, da. Păi, la noi e foarte simplu. Să-ți creezi un cont durează mai puțin de 2 minute. Sunt 3 pași în care îți introduci datele companiei, e-mail-ul și nici măcar nu e nevoie să-ți introduci datele cardului, pentru că sunt 2 opțiuni. Ori te facturăm și primești factura pe mail sau când vrei tu îți atașezi cardul ca să nu ai această bătaie de cap. Să-ți aduci produsele din magazin, practic, în momentul în care ți-ai făcut contul, ce trebuie să faci să-ți aduci produsele în platformă, ca să poți să le listezi dacă vrei să te listezi pe alte marketplace-uri. Noi avem integrări cu magazine online, precum WooCommerce, Magento, Shopee. Este foarte simplu să-ți aduci produsele din magazinul tău online în platformă. După ce ți-ai conectat și acolo la fel 2 minute să-ți conectezi contul tău la magazinul tău online. Și pentru marketplace-ul la fel, de momentul în care tu ai deja contul creat în marketplace, pentru că practic asta noi nu oferim. Noi nu oferim partea de de contractare, care trebuie să facă fiecare antreprenor în parte, fiecare seller.
În momentul în care ți-ai adus, ai contul deja în marketplace, e simplu. Ți-ai conectat contul prin API Key sau în funcție de fiecare marketplace în parte. E destul de simplu. Da, sunt câțiva exact. pași pe care să-i și faci. Și listezi produsele. Din momentul ăla, să zicem, aș putea, dintr-un singur loc, să-mi gestionez și stocurile, și comenzile, Da. și partea de logistică, și zona asta de, nu știu, monitorizare a activității, tot ce înseamnă comenzi care sunt în afara canalului meu de vânzare online, tot ce este în zona de marketplace-uri. Deci e un proces destul de simplu, nu e foarte complicat. Deci ei trebuie să aibă încredere și curaj să lucreze cu BaseLinker. Spune-mi un pic cum vezi tu zona asta de comerț cross-border. E o temă destul de, să zicem, controversată dintr-o anumită perspectivă, pentru că, așa cum spuneai, românii nu au avut apetitul ăsta de a, să zicem, lucra pe mai multe geografii. S-au concentrat foarte mult pe România, pentru că a fost un spațiu în care a crescut e-commerce-ul în ultimii ani destul de mult. Există potențial și, dacă da, cam cât de mare și cât de mult ar trebui să mizeze clienții din România pe zona asta de comerț transfrontalier și cross-border? Eu încurajez foarte mult vânzările cross-border. Deci să ai acces la piețe care sunt de 3 ori, 4 ori mai mari decât România și să ai posibilitatea să vinzi, pentru că practic nu trebuie să mai mergi. Nu e nevoie să mergi cu magazinul tău online. Există marketplace pe care poți să te listezi. Dacă vrei să te dezvolți și să ieși cu magazinul tău într-o țară, poți să faci lucrul acesta, dar e simplu acum să testezi, să vezi dacă produsele tale sunt de interes sau nu în țara respectivă sau pe marketplace-ul respectiv. Deci poți să experimentezi destul de ușor. Uite, vreau să zic că în BaseLinker nici măcar nu trebuie să ai magazin online. Pentru început, dacă vrei, noi avem partea de warehouse, unde îți aduci produsele, poze, descrieri, prețuri și fără să ai magazin online, poți să testezi pe anumite marketplace și să vezi dacă acele produse pe care le ai tu, unde se vând mai bine sau unde să te listezi sau care merg, care nu merg. Asta este un pas înainte de a-ți deschide un magazin online, părerea mea. Deci cumva poți să faci și acest lucru poți să-l faci și pe partea de internațional. Pe alte marketplace-uri în afară. Da. Noi am început de vreun an de zile să le explicăm, pentru că e o chestie de educație a pieței, clienților noștri, că a vinde în afară este aproape la fel de simplu ca a vinde în România. Asta este unul dintre motivele pentru care Posti s-a făcut parteneriatul cu BaseLinker, pentru că noi vrem să spunem că, dumne, poți să vinzi la fel de ușor și de simplu și în afară ca în România. La fel, nu-ți trebuie foarte mult în zona asta de, să zicem, soluție tehnică și modul în care se gestionează procesarea comenzilor de la captare până la livrare. Este aproape la fel de simplu și în România și în străinătate. Din acest motiv, noi am încercat să facem un parteneriat și să spunem, dom'le, vrem să oferim aceeași experiență a clientului, indiferent de piața pe care activezi. Poate să fie în România sau poate să fie cross-border. Noi încercăm acum, pe lângă faptul că avem parteneriatul cu BaseLinker România, pentru clienții din România, să facem un parteneriat similar și cu BaseLinker Polonia. Să încercăm să aducem experiența clientului integrată și pentru clienții din Polonia, Germania sau în toate geografiile în care activăm. Cum ar trebui să se uite, pentru că vorbeam foarte mult legat de zona asta de educarea pieței și educarea clienților,
cum ar trebui să perceapă clienții beneficiile pe care le aduce, să zicem, nu numai o soluție cum e BaseLinker, dar și o soluție cum este Postis, varianta integrată, care aduce o plusvaloare și mai mare și în zona asta de experiență a clientului și simplificarea proceselor, îl ajută pe seller să își simplifice și mai mult viața. Cum ar trebui să perceapă ei și, nu știu, ce trebuie să facem noi ca să-i convingem că merită să investească în niște soluții de genul ăsta, amândouă platforme SaaS, amândouă care îi ajută să-și eficientizeze un pic operațiunile. Păi, eu cred că voi le rezolvați, exact cum ziceam mai devreme, partea de logistică, care este foarte, iarăși o să-mi vină cuvântul scary pentru ei. Ei au nevoie de curajul acesta de a ieși în afară, de a avea, de a face față concurenței din afară, au nevoie de soluții precum Postis și BaseLinker. Pentru că pe partea de logistic, după cum ziceam, de exemplu, hai să luăm ca Polonia. Da, Polonia. Polonia este o piață deja matură. Acolo e clar că sellerii știu ce vor clienții lor. Știu că cât de important este ca produsul să ajungă la timp, să ajungă, să zicem, dacă ai mai multe produse într-un pachetat corect, cu toate produsele, fără lipsuri, ca să zic așa, în acel produs, să nu fie deteriorat, să nu fie pierdut pe drum. Asta deja nu mai este o experiență și soluțiile noastre, parteneriatul nostru, asta o să ofere o ușurare în a oferi clientului tău nu doar un produs, ci o experiență finală ca să-i vrea să vândă, să cumpere, să revină către clientul, către seller și să vină către magazinul tău online să cumpere. Da. Răspunde la niște nevoi care există în piață. Prima este zona asta de transparență. Eu vreau să știu, de la momentul captării până la livrare și eventual post-livrare, ce se întâmplă cu comanda mea. După aia am nevoie de predictibilitate. Nu numai că vreau să fiu informat, să am zona asta de transparență, dar să știu și când se întâmplă. Dacă lucrurile merg bine, să știu că va fi într-un anumit interval de timp livrat. Dacă se întâmplă ceva, să fiu informat cât mai repede. Și nu în ultimul rând, să am posibilitatea să interacționez cu cel care îmi vinde produsul și din perspectiva mea, cu el trebuie să am tot timpul dialogul ăsta, de la captare până la livrare. Nu trebuie să am o experiență de, să zicem, cumpărare fragmentată. În zona de captare de comandă să am impresia că interacționez cu X, în zona de livrare cu Y, iar atunci când am o problemă să sun un call center și să-mi răspunde altcineva. Vreau ca pe toate segmentele astea să interacționez cu aceeași entitate și este entitatea la care am cumpărat produsele. Pentru mine, sellerul este cel cu care interacționez și cu el vreau să am interacțiunea asta pe tot parcursul. Iar noi, împreună, îl ajutăm să aibă experiența asta integrată, transparentă, predictibilă și când am o problemă să pot să văd în timp real ce se întâmplă cu comanda mea. Acum, pe final, pentru că am abordat foarte multe subiecte, spune-mi ce ți-ai dorit tu să se întâmple dacă ai avea o, nu știu, putere magică ca să convingem, să zicem, cumva sellerii din România și nu numai, că niște tool-uri de genul ăsta și în special varianta combinată între BaseLinker și Postis merită să investească în astfel de tool-uri și să le arătăm că îi ajută să crească mai repede și mai predictibil. Ce mi-ar plăcea să înțeleagă antreprenorii din România că concurența nu este rea, este bună. Ne face pe noi să devenim mai buni, că prin a deveni mai buni înseamnă să vindem mai mult,
Iar ca să devenim mai buni, e nevoie de soluțiile pe care le oferim noi. Pentru că suntem spre finalul ediției, cred că am putea să schimbăm un pic rolurile și să... Da, exact. Să-ți joci și tu rolul de moderator pe final. Dacă vrei să mă întrebi ceva? Păi m-ai tot întrebat tu de ce am venit noi din Polonia în România. Întrebarea este acum, de ce ați hotărât voi să mergeți în Polonia? Da, e o întrebare interesantă. Evident că piața din România ne-a oferit posibilitatea să ne dezvoltăm produsul, să-l rafinăm, să-l facem să fie destul de fiabil, să răspundă la nevoile din piața din România, însă ne-am dat seama că problemele pe care le rezolvăm noi și valoarea adăugată pe care o aducem pe piața din România nu este doar pentru piața din România. Aceleași probleme le regăsim și în alte piețe din toată regiunea și din Europa. Polonia este o țară interesantă pentru noi, pentru că este, cel puțin din perspectiva dimensiunii, de 2-3 ori mai mare decât piața din România. Din perspectiva, să zicem, maturității, este cu 4-5 ani, dacă nu mai bine, mai avansată decât piața din România. Prin urmare, era un candidat bun de extindere în afară. Ne-am uitat și la soluțiile similare din piață și ne-am convins că este o piață bună de abordat. Rezolvăm o problemă care există și în Polonia, nu numai în România. Și Polonia a fost primul pas. Ne-am deschis o filială anul acesta, în februarie. Urmează pe final de an să mai avem încă o filială în Germania și în felul acesta, pe termen scurt, să putem să avem o acoperire cumva pe 3 regiuni diferite. Piața, să zicem, din România, care face parte din zona asta de Europa Centrală și de Est, Polonia, care face legătura între zona de Est și zona de Vest, iar Germania pentru piețele din Vestul Europei. Sperăm că vom reuși să le avem pe toate anul ăsta și să creștem destul de mult pe piețele din afară. Deja, în ponderea clienților noștri, piețele externe reprezintă peste 20%. Așa că încercăm să continuăm trendul. Îți mulțumesc pentru participare la această ediție și pentru, să zicem, întrebările de final. Dacă ar fi să sumarizez în discuția de azi cu Tatiana, am reținut 3 idei principale. Prima ține de, să zicem, curajul antreprenorilor români de a ieși pe piețele din afară. Nu mai este o opțiune dacă sau nu se iasă pe piețele din afară, ci trebuie să o facă pentru că e un pas necesar. 2. Ca să-și ușureze munca, trebuie să folosească soluții de genul BaseLinker, Postis sau combinate ca să-și ușureze munca. Este o investiție pe care o fac și merită să o facă pentru că îi ajută să se concentreze pe core business-ul lor, care este să vândă produse, nu să-și piardă vremea cu tot felul de integrări și soluții tehnice de a rezolva niște chestii pe care o platformă de genul BaseLinker sau Postis le-au rezolvat deja și la altă scară. Și nu în ultimul rând, trebuie să fim optimiști pentru viitor, dar, pe de altă parte, și precauți, pentru că va urma o perioadă destul de volatilă și, din nou, să zicem, cumva plasarea, utilizarea de mai multe canale de vânzare și pe mai multe geografii îi ajută pe selleri să-și cumva diversifice riscurile și potențialul de creștere pentru următorii 2 ani. Mulțumesc pentru participare la emisiune. Sper să ne revedem curând cu vești mult mai foarte bune. Da.
și din partea BaseLink și din partea Postis. Multă admirație și baftă pentru extinderea în țările, în Polonia în primul rând, și să fie cu mult succes, pentru că cred că și Polonia are nevoie de soluția voastră, chiar și cred că o să fie foarte apreciat. Mulțumesc!